O emisiune de seară cu tonusul uneia de dimineață. Matinalul de seară nu se dezice de sloganul deja consacrat. Joi seară a călcat pragul Express TV Aurelian Ropotan, purtător de cuvânt la poliția rutieră, care a pus punctul pe i în discuția privind circulația pe străzile din Galați. An de an în statisticile noastre sunt traversele neregulamentare pe primul loc, urmează apoi viteza sub cele două forme ale ei, neadaptată sau excesivă, și neacordarea priorității, care de asemenea este de două feluri, neacordarea priorității pietonilor sau a vehiculelor. La nivel european vreau să vă spun că este un target, ca să folosim un termen mai modern, să se reducă numărul persoanelor decedate din evenimente rutiere. În România și în județul Galați s-a reușit acest lucru în ultimii 4 ani, s-a mers pe un trend descendent. Din păcate, în acest an a crescut numărul evenimentelor rutiere grave până la data la care discutăm noi acum. Și s-a înregistrat totuși o ușoară scădere a numărului persoanelor decedate, dar cresc numărul răniților grav. Dar cum distracția nu putea să lipsească, realizatorii au adus pe micile ecrane o experiență inedită. Unul dintre moderatori, Dorin Petrea, a fost tuns în direct, în numai 5 minute. Start! Start! Dar noi avem încredere în tine. Deci, în 5 minute? Bine, s-ar putea acum Alex să mă înjure puțin, pentru că eu mă mai dau pe cap, știi, cu diferite, cu gel, ceară, etc. Și arată bine. Eu nu vreau să fac părul așa de obicei, depinde acum de fiecare cum îi place. Oricum, dacă mă dau cu ceară și îmi aranjez cum îmi place mie de obicei, ia încerc să fac așa. Da, gata, ai... Nu, dar mi-l fac mai... Chiar să-l întreb pe Alex. Ai observat că oamenii, după ce se tund, au tendința să-și bage propriile mâini nepricepute în... Da. Ei, cum sunt ei obișnuiți? Alexandru Dascălu este un hairstylist care demonstrează că și tunsul este o formă de artă. Iar dacă doamnelor li se pare că bărbații se aranjează cu ușurință, au aflat că și o freză masculină presupune ceva efort. M-a tumat unde când am fost mic și am avut înclinație spre farfecă. Și am pus mâna pe farfecă și am început să tund. Cine a fost prima persoană? Un amic pe care îl tund și în ziua de azi. Și înțeleg că a fost mulțumit. Da, mai mult sau mai puțin... Pentru că era primul tuns. Tot. Primul, da, primul și pe el am făcut practică vreun an și puțin. Ai făcut experimente pe el? Nu, simplu. Farfecă pe piept în... 3 în 1 și pentru dame și pentru băieți, dar eu dacă eram învățat cu părul scurt, tot pe asta am axat. E adevărat ce-ți place mai mult? Au rămas noțiuni facultative pentru dame, dar nu mai descurc. Dar duci pe mama ta? Mama tot păr scurt, mama tot păr scurt. Mama are tot păr scurt. Nu am scăpare cu tine. Discuțiile au căpătat o tentă juridică, iar avocatul Beatrice Martiș a explicat că oricine beneficiază de prezumția de nevinovăție, până când magistrații declară verdictul. Acest tip, de exemplu, a fost ridicat de poliție, dus la secție și va fi cercetat pentru tentativă de furt și distrugere. Să spunem că proprietarul autoturismului își va căuta dreptate în instanță, cere daune, dau un exemplu. Iar tipul ăsta, care era mort de beat pe care l-ați văzut, tipul ăsta vine la tine și îți spune: te plătesc, ești avocat, vreau să fii avocatul meu, să-mi iei apărarea. Și vine, deci ești avocată și trebuie să iei apărarea. Da, omul vine și cere ajutorul. Întotdeauna am susținut, da. Ai aveți mare dreptate. Profesia de avocat este o profesie de diligență, nu de rezultat. Magistratul are rolul cel mai important. Magistratul trebuie să respecte principiul legalității, principiul aflării adevărului. Da, trebuie să ai și moralitate ca avocat. Ca de obicei, prietenii TV care au urmărit emisiunea au primit cadouri din partea sponsorilor, iar divertismentul a fost la el acasă.